Salut! Astăzi e un clip de la în care am băut și o Red Bull, că se apropie apusul și trebuie să ne grăbim să prezentăm mașinuța. Nu uitați, doamnelor și domnilor, că dăm o mașină la giveaway. Tot ce trebuie să faceți este să fiți abonați la Mașini cu Luci Popa. Și pentru a doua mașină, să fiți abonați și să urmați instrucțiunile din descriere. Piese Automorenci cu Mașini cu Luci Popa, dau o mașină. Tot ce trebuie să faceți este să cumpărați o piesă de la Piese Automoreni. Ce vreți voi, o revizie, absolut ce vreți voi. Livrare în toată țara, piese prețuri competitive și momentan doar e-mail și telefonic. Deci simplu, la 100.000 dăm a doua mașină, prima o dăm până într-o 100.000, dar în ritmul în care cresc abonații, s-ar putea să ajungem foarte repede la 100.000. Nu că ar fi, Doamne ferește, ceva rău, că eu visez la asta de mult. Și vă mulțumesc. Dacă n-ați fi voi să vă abonați, să vă uitați, să comentați, să dați like, să dați share, nu ar mai fi posibile astfel de mașini. Ghiciți ce marca a revenit în România? Cadillac, tati! Cei de la Rădăcini, deci toată rețeaua Rădăcini din toată țara, va vinde Cadillac XT4. Un crossover, SUV crossover, o să povestim ce înseamnă XT, cam de dimensiuni medii, așa, cam de un BMW X3, cam de un GLC, cam de un Q5, cam de un XC60, cam de un Lexus NX. O să vorbim și despre dimensiuni, despre tot motoare. O găsiți în rețeaua Rădăcini. Și noi astăzi am venit să vedem ce-i poate mintea. Mie îmi place că avem branduri noi, fie că noi, între ghilimele, branduri care revin, fie Cadillac, fie brandurile chinezești. Abia aștept să vi le prezint pe toate. Nu mai lungim, că deja am lungit-o prea mult. Știți ce urmează, da? 3, 2, 1, Mașini cu Luci Popa începe. Recent am primit o amendă de rovinietă la Kona, pentru că aparent eu nu sunt în stare să țin minte când îmi expiră rovineta. La celelalte e mai simplu, dar la rovinietă e mai nasol. Așa că m-am gândit, ce mișto ar fi să fie toate într-un singur loc. Și am găsit o aplicație foarte șmecheră, se numește Reasig, o aplicație care a fost downloadată deja de vreo 60.000 de șoferi și prin care poți verifica valabilitatea RCA-ului și ITP-ului foarte rapid. Mai mult, poți să-ți cumperi RCA și poți să-ți cumperi rovinietă direct din aplicație și ai suport 7 din 7 și la asigurare impresia că ai toți asiguratorii. Asta e foarte tare, că stai, intri în aplicație, ți-o faci și la revedere. Dacă ți expire RCA-ul, dacă ți expire ITP-ul, primești notificare și poți să-ți faci și alte tipuri de asigurări, printre care casă, călătorie, business sau trotinetă, că din 2024 vei avea RCA obligatoriu la trotinetă. Am folosit-o puțin la Seat, dar Seatul s-a dat. Urmează să o folosesc la Kona și la noua mașină pe care mă duc să o iau din Germania. Și dezvoltatorii lucrează acum și la alte funcții destul de interesante, printre care simplificarea procesului de daune, obținerea de mașină la schimb pe asigurarea vinovatului și, cel mai important, pentru că trusa de prim ajutor sau pachetul legislativ este foarte important, se lucrează la achiziționare și procedură de folosire, pachet de asistență rutieră direct din aplicație. Asta este foarte tare, pentru că mulți șoferi sunt vinovați de chestia asta și eu mă număr printre ei. Umblăm cu pachete legislative și rutiere din astea expirate. Așa că încercați Reasig, vă garantez eu că nu mai uitați nimic niciodată. E o pură coincidență faptul că eu am în picioare Adidas și cu Captain America și am aici drapelul Americii la o mașină americană. Pură coincidență, nici nu m-am gândit că m-am îmbrăcat azi dimineață. Cadillac XT4 crossover touring 4x4 este clasa. Adică undeva între BMW X3 și Audi Q5 ce e? 4 XT4. Mașinuța e un picuț mai micuță decât cele două, dar Cadillac acolo o poziționează și acolo o poziționăm și noi. Prețuri între 48.000 și 58.000, asta e 57.000, așa cum o vedeți voi, cu alperlat și în echiparea sport. O să vorbim despre echiparea sport imediat. Mașina este făcută pe platformă de Opel Insignia, platforma General Motors E2XX și împarte și transmisia și motorul cu Opel Insignia GSI. Era să zic OPC, GSI. La bază, motor și transmisie foarte bune. Deci cam aici ne încadrăm cu mașina. Este făcută în inima Americii. Where is the heart of America? In Kansas. I don't think we are in Kansas anymore. Deci nu cred că mai suntem în Kansas. Suntem în Românanskas. Aceasta este cheia. Da.
față-spate. E o cheie foarte mișto, un pic cauciucată, se simte de calitate, e greuță așa, are cheie fizică, evident, și o să vă arăt cum o să... Și putem să facem cu cheia și cu cheia fizică. Butoane, încuiere, descuiere, asta o să vă arăt imediat ce face, portbagaj și butonul de panică. Asta dacă apeși butonul de panică, e clar, vine cineva și îți face niște lucruri rele. Hai să vedem ce putem face cu cheia asta. Păi, prima dată, încui mașina. Ok, apeși încă o dată pe încuiere, ea claxonează, și se pliază oglinzile. Dacă nu apeși tu încă o dată, nu se... Deci ți-ai apăsat, apeși și după aia a doua oară ți-ai apăsat și se pliază oglinzile. Apoi, după ce ai încuiat-o, ți-ai apăsat pe ăsta, pornește motorul, tati! 10 minute, atâta ține motorul pornit dacă tu nu intri în mașină. Dacă mai apeși încă o dată pe încuiat și încă o dată ți-ai apăsat, îți mai dă încă 10 minute. Oh! Și dacă nu apeși pe butonul de încuiere și ți-ai apăsat pe ăsta, s-a oprit motorul. Bun. Descui mașina, s-a descuiat și dacă mai descui încă o dată și ți-ai apăsat, se depliază oglinzile și coboară geamurile. Problema este că dacă o încui, nu se mai ridică geamurile, doar se încuie. Atât. Ai keyless entry, evident, da, deci trebuie să apeși pe buton. Și cu cheia fizică, unde e mă cheia asta fizică? Da, fii atent, o bagi și credeți-mă, nu o să strici mașina dacă faci chestia asta. Efectiv, așa e gândită de fabrică. Bagi cheia aici, hop, și desfaci mânerul. După ce desfaci mânerul, stai, trebuie să deschizi de asta, poți să bagi cheia fizică și să deschizi. Deci asta e gândită să fie așa, nu strici deloc mașina dacă faci chestia asta. Apropo de încuiat, dacă vrei să încui ușile spate, dar să le lași pe cele față deschise, aia e țâmburuș, ca să nu-ți iasă copiii din mașină. Dar are și ce loc separat, doar că na, uite, ca să știi. Da, pac, pac. Pe faruri scrie frumos aici Cadillac. Mai țineți minte melodia aia? Geronimo's Cadillac. Era lui Modern Talking sau era altcineva? Spuneți-mi voi în comentarii. Bun, luminile de zi sunt acestea, dar semnalizările devin așa. Ce interesant este că de obicei pun un far să fie lumină de zi și un far să fie semnalizare. Doar că mașina asta are un mod intermediar. Nu are nici accesorii, prima treaptă, nici contact full. E ceva între și nu poți să semnalizezi dacă ai gen contactul pus. Și atunci trebuie să pui avariile. Ar fi trebuit să pornesc motorul ca să poți să semnalizezi. Doar avariile le poți pune cu contactul pus. Ceea ce e destul de interesant. Bun. Farurile sunt LED-uri adaptive, full LED adaptive, whatever, nu sunt LED Matrix, însă au două chestii foarte interesante. Unu, aici undeva e o lumină de cornering care se aprinde foarte mult seara și o să arătăm și noi chestia asta, că o să se lase apusul și o să filmăm chestia asta. Dar, în același timp, la viteze de sub 50 de km la oră, atunci când se semnalizeze, se aprinde cornering-ul. Deci, efectiv, e noapte, e beznă, nu știu ce, și e un câine pe acolo care stă și își vede de treabă. Și tu semnalizezi dreapta, buf, îi faci zi în față. Da? I-ai stricat câinelui somnul. Bun, cam așa cu farurile. Apropo, mașina asta, de fapt, toate mașinile americane care nu se importă neapărat oficial, nu știu, hai, ce mașină americană se importă oficial în Europa mai nou? Tesla. Da, Tesla. Toate Teslele au faruri și stopuri de Europa. Astea sunt importate oarecum oficial, dar la fel cum ca și Lincoln-ul pe care l-ați văzut pe canal, are ceea ce se numește Export Pack. Export Pack adică faruri și semnalizări de Europa, mă rog, care să întrunească normele europene, și în spate are semnalizări din alea portocalii, nu are de America, plus vitezometru în limba română, doamne, plus vitezometru în kilometri pe oră. Da? Deci au Export Pack. Cu toate astea s-a păstrat asta, reflectorul, da, de America, pentru că nu au mai stat să mai facă încă o piesă, încă o componentă de la zero, doar așa. Deci există și mașini care se mai vând cu astfel de reflectoare. Ăsta este un model cu Export Pack, model de Europe. Apropo, ca o surpriză, ca un fapt divers, aceasta este mașina cu numărul 1200 pe care eu o conduc. Wow! Oglinzile sunt simple și au lumină LED. Există 3 echipări, dacă nu mă înșel și nu mă înșel, pe XT4. Există Luxury, Premium Luxury și Sport. Ăsta este Sport, îl recunoști după stopurile clare. Celelalte versiuni au stopuri roșii. Aceasta este semnalizarea, acestea sunt stopurile. Avem al treilea stop de frână aici. Astea sunt stopurile de frână, din nou o să le arătăm noaptea. Și avem lumină de ceață, dar din nou lumina de ceață nu poate fi activată decât dacă pornești motorul
și e doar pe spate, că la americani nu e obligatoriu să ai ceață pe față și nici lumină de vreme proastă nu cred că ai. La americani nu e obligatoriu să ai ceață și astfel ceața în spate se poate activa doar atunci când motorul este pornit. XT4 are o gardă la sol de 17 cm, însă aici, ca să nu dai în borduri, ai 29 de cm. Da? Deci poți să parchezi aproape de o bordură fără să ai grijă că zgârii bara. Problema este că are scutul ăsta. Vedeți? E un scut aici de cauciuc cu care sigur o să dai în ceva la un moment dat în viața asta. E scut de protecție, da? Deci mare atenție. 17 cm gardă, 29 la bară, dar mai puțin la scut aici. Să vedem cât avem la scut. 14, 15, 16, cam 15. Cam așa. Deci mare atenție la scut. Asta nu este o mașină făcută pentru off-road. La varianta sport avem grila asta de plastic neagră, camera frontală, emblema Cadillac care e texturată, e foarte mișto emblema de la Cadillac, îmi place la nebunie. Apropo, prizele astea de aer sunt false, în cazul în care vă întrebați. Mașina asta a fost desenată de către o echipă de designeri tineri, pentru că vârsta medie a cumpărătorului de Cadillac e cam cât are Ion Iliescu acum. Ei, cu mașina asta au vrut să aducă brandul Cadillac în rândul cumpărătorilor tineri care au ceva bănuți. Și tocmai din cauza asta arată foarte sportiv, arată foarte mișto și nu este nimic exagerat. Mie îmi place la nebunie. Uitați-vă la far. Uite farul de unde vine, de aici până aici. Da? Și dacă l-ai ciobit aici, schimbi dita mai farul. Acum, din câte știu eu, la mașinile astea care se mai importă și în Germania și în Elveția și așa mai departe, există un hub de piese în Europa, deci nu ar trebui să aveți grija pieselor. Capota este și ea arcuită, e în V așa, foarte mișto. Și ai și sculpturile astea două, vedeți? Ca să pară ceva mai sportivă, ceva mai mișto. Hai să vedem și vopseaua cum este. O vopsea europeană de la un producător premium are undeva la 0,15 mm grosime. La Cadillac avem 0,20, deci puțin mai grosuță. Da, cam pe acolo sunt. Undeva între 0,15-0,25 e o vopsea de mașină nouă. Vreau să verific o chestie, pentru că uneori pe ușă e mai altfel. 0,15 și aici 0,15. Deci da, undeva 0,15-0,20. De obicei, din ce am mai observat eu, pe capotă, pentru că capota se ciobește foarte mult, se pune un strat ceva mai gros de vopsea. Hai să o luăm de la exterior la interior. Avem anvelope. Continental Premium Contact 6 NOM, da? Adică N nu știu de la ce vine, dar OM vine de la Original Manufacturer, Original Equipment Manufacturer. Asta atestă faptul că anvelopele sunt făcute pentru produse General Motors. Apropo, un detaliu total irelevant este faptul că anvelopele sunt făcute în 22-22, săptămâna 22, anul 2022. Sunt doar 4 ani și 4 săptămâni în care toate cifrele la DOT sunt aceleași. Săptămâna 11-2011, săptămâna 22-2022, săptămâna 33-2033 și săptămâna 44-2044. Ei, astea sunt unele dintre ele în care la DOT ai toate cele 4 cifre la fel. Jantele și anvelopele sunt pe 20 de inci, 2, 4, 5 pe 45 pe 20. Jantele sunt jantele pentru echiparea sport de 20. Poți să pui jante de 18 sau de 20 pe mașina asta, nu poți să pui jante de 19, dar am impresia că la noi ele vin fulfulearul fulfulescu cu toate dotările și nu pot să vină cu alea de 18. Nu știu, trebuie să întrebați la rădăcini. Discuri de frână ventilate față-spate, suspensie față McPherson, așa cum sunt majoritatea mașinilor cu motoare amplasate transversal. Opțional ai o suspensie, dar cred că la astea vin în standard, din nou, cred că vin full, cu suspensia sport adaptivă pe echiparea sport. Cele premium și premium luxury sau luxury premium, luxury și luxury premium nu vin cu suspensia adaptivă opțională absolut deloc. Și cam atât. Și avem aici protecție foarte bună la carenaj, prinsă în foarte multe puncte. Deci cam așa cu roțile față. Pe spate avem aceleași jante cu aceleași dimensiuni, tot discuri ventilate, suspensie spate multilink cu 5 brațe și avem un sistem de tracțiune integrală nepermanent, care folosește un sistem cu dublu ambreiaj, care cuplează și decuplează atunci când mașina are nevoie de cuplu pe spate. În mod normal, în modul de rulare Tour, care e modul de bază, mașina este tracțiune față ca să nu consume mult. Dar dacă vrei poți să-i dai tu pe 4-wheel drive, poți să dai pe sport sau poți să-i dai pe modul off-road. Cu fusta aia de la bara față mai greu să o dai pe off-road, dar măcar știi că mașina poate. Și ai ceva, vezi, travel în suspensie, dacă poți să bagi o mână întreagă. La ce mașină e, nu sunt multe crossovere de genul ăsta cu jante pe 20 la care poți să bagi mâna. Deci, bravo Cadillac. Parbrizul. Nimic
special la el, parbriz normal, General Motors. Diuzele sunt aici în panoul ăsta, nu sunt în ștergătoare, dar ce interesant, senzorul de ploaie, acolo unde e și camera frontală și așa mai departe, senzorul de ploaie merge atunci când ești pe poziția aia gen contact, da? Nu merg farurile de ceață, nu merge semnalizarea, dar merg senzorii de ploaie. Că se presupune că ai nevoie de vizibilitate, whatever, când stai cu mașina parcată, s-au gândit să pornească senzorii de ploaie atunci când ai contactul ăla intermediar. Oglinda este rabatabilă electric, este încălzită, este reglabilă electric, da, are blind spot-ul aici și are o porțiune, exact cum au modelele Mercedes, ca să poți să vezi mai în exterior. Deci sticla este un pic altfel, să poți să vezi în exterior. Chestia este că la mașinile de America, geamul magnifică mai mult decât la o mașină europeană. Bun, o să vorbim un pic despre geamuri. În fața ai geamuri dublu laminate pentru o experiență acustică cât mai silențioasă. Mașina mi-a scos 62,3 decibeli pe decibelmetru la 80 la oră pe traseul meu de test neinfluențat de vânt, adică un pic mai bine decât o Kia Sportage. Cam așa este nivelul. Bun, hai să testăm ceva. Deci, suntem aici, avem geamuri antiprost, avem impuls pe coborâre, avem impuls pe urcare. Toate bune și frumoase. Dacă mergem în spate, geamurile nu sunt duble, da? Ai impuls pe coborâre, dar pe urcare nu ai. Dacă nu ai impuls pe urcare, n-ar trebui să-ți prindă capul sau mâna copilului sau ce-o fi, înseamnă că n-ar trebui să aibă protecție. Hai să vedem dacă are, chiar sunt curios. N-are. Vedeți? Am văzut unele mașini care nu au impuls pe sus, dar care au geamuri cu protecție. Acum fiecare producător cu ale sale. Și avem aici încă un geam, da? Care sporește vizibilitatea și asta nu e geam, e doar o bucată de plastic. Nu mai țin minte ce mașină am testat eu în ultima perioadă care mai avea un geam aici, un geam suplimentar în ușă, deci nu în montant. Tesla Model S Plaid. Da? Da. Și nu puteai să cobori gemulețul ăsta. Da. Deci ca să poată să coboară geamul în totalitate, trebuie să-l taie de aici să mai facă un gemuleț pentru vizibilitate. Bun, mâner, butoane pentru memorii, butoane de încuiere, descuiere, butoanele astea le ai și în partea cealaltă, la pasager. Da? Imitații de fibră de carbon, piele cusută, aici bază cauciucată frumos, butoanele pentru geamuri și oglinzi, ai butonul de blocare geamuri pentru copii, deci nu și child lock, și aici avem buzunarul, deci avem plastic ceva mai dur, un buzunar destul de adânc, aici este un loc pentru umbrelă, nu avem umbrelă, are Harry Potter, dar nu mi-a dat-o, încape o doză de Red Bull și observăm că avem o rotiță aici pentru portbagaj. Avem așa, max 3x4, 3 sferturi cât se ridici. Asta înseamnă că se ridică și haionul se ridică la 90 de grade, astfel încât să nu lovești garajul sau dacă ai ceva mai sus sau off și așa dezactivezi Power Liftgate Switch off. Și acum tu îl deschizi manual. Hai să lăsăm la max Verstappen. Și asta este fața de ușă. Mai avem aici pragul, dar nu s-a luat încă și nu vreau să-l iau eu, pragul cu Cadillac și hai să vă arăt seria de șasiu. Mașina asta este un produs General Motors 100%. GM scrie aici și seria de șasiu începe cu 1, că e făcută în Statele Unite ale Americii, Canada e cu 2, Mexic e cu 3. Deci continentul nord-american are primele 3 cifre și General Motors LLC, Limited Liability Company, societate cu răspundere limitată. De curând am avut o Mazda CX-5 la test, am filmat-o pentru promotor, n-am filmat-o pentru mine, că am filmat-o pentru mine mai în spate. Apropo, cei de la Rădăcini vând și Mazda. Pură coincidență, doar voiam să zic chestia asta. Ușa la Mazda CX-5 se deschide aproape la 90 de grade. Asta nu se deschide chiar la 90 de grade, dar dacă ești o persoană suplă ca mine, se vede dacă sunt foarte suplu, foarte frumos, da? Așa, intri ușor înăuntru. Material moale, imitație de fibră de carbon, cauciucat exact ca în față și material tare exact ca în față. Nu avem buzunare capitonate nici în față, nici în spate. Și child lock-ul este manual. Înseamnă că nu trebuie să scoți cheia fizică și nu ai nici buton în față pentru child lock. Sau cum îmi place mie să zic, soacră lock. Hai să închidem să vedem cum se aude o ușă de mașină făcută în America. Aude bine. Știu și ăștia să facă mașini. Dacă în far scrie Cadillac, apropo, Cadillac se scrie cu un D și 2 L, da? Nu invers. În spate avem emblema Cadillac. Avem foarte multe embleme Cadillac pe aici. Apropo, mult negru lucios, deci black aici, negru mat aici, negru lucios aici, negru lucios pe aici, negru lucios aici, antena este de tip rechin, stopurile au forma literei L, adică Luci Popa.
Și avem aici Ditamae Eleronul, nu știu care e coeficientul aerodinamic, dar cred că e destul de bunicel la mașina asta, un 0,29, nu 0,29, e puțin, 0,30, 0,31 pe acolo. Ditamae Eleronul, da? Unde ai al treilea stop de frână și aici ai o cameră cu stropilici, însă asta nu este camera de marșarier, este camera care se află în oglindă. Da, din 2018 și cred că chiar mai devreme Cadillac avea camere instalate aici, sau poate chiar mai devreme pe alte modele, Cadillac avea cameră în oglindă. Bun, tot aici avem și ștergătorul, doar că ar trebui să avem două stropiliciuri. Vedeți? Ăsta e stropiliciu pentru curățare cameră și eu nu știu dacă mai avem alt stropilici pentru... Uite-l, aici, alt stropilici pentru ștergător. Ar fi fost mișto să facă un singur stropilici pentru ambele funcții. Luneta este lată, dar destul de îngustă și avem aici, vezi, un fel de mini eleron, un fel de coadă. La modele precum Escalade se ridică și luneta cum era la F11, la BMW F11. Apoi, XT4, all-wheel drive, 350T. De la ce vine 350T? Vine de la cuplul 350 Nm, turbo tati. Că dacă era aspirat, dar scria NA și era motor de 3.500. Bun, coborâm. Emblema texturată și aici, camera de marșarier și cam așa. Totul este în V. Știm cu toții că versiunile sportive de la Cadillac se numesc V Blackwing și V Spec, V ceva. Și pseudodifuzorul ăsta e în forma literei V și avem aici un pic de negru lucios. Și avem guri de evacuare reale și metalice. Da, foarte bine Cadillac, bravo. Nota 9,5. XT4 a fost primul Cadillac care a avut un sistem de servoasistare a frânei electrohidraulic. Acesta este făcut să îmbunătățească economia de carburant, să ocupe mai puțin loc sub capotă. Vopseaua este alb perlată și se numește Crystal White Tricoat. Mașina măsoară 4,6 m lungime, 1,63 m înălțime, deci cu un centimetru mai scundă decât mine. Așa, 1,88 m lățime și are un apartament de 2,78, destul de măricel pentru clasa asta, dar Cadillac spune că asta ajută locul pentru picioare al pasagerilor spate. Acum om trăi și om vedea. Diametrul de bracaj este de 11,6 metri, adică undeva în limitele clasei, nici prea, nici foarte. Și vă garantez eu că dacă ar fi testat la Euro NCAP, ar lua 5 stele fără nicio problemă. Și în configurația asta cântărește o tonă 800 la gol. Toată lumea a auzit de lumini de curtoazie. Cadillac are ceva și mai șmecher. Ia fiți atenți aici. În spatele roții stânga spate este o luminiță, care este o siglă de Cadillac. Dacă mașina este încuiată și tu ai cheia la tine, faci așa, auziți? Dacă tu ai cheia în buzunar și mașina e încuiată și pui mâna sau piciorul unde este luminița asta, e de fapt senzorul de deschidere al portbagajului. Este cazaciocul portbagajului. Și dacă vrei să o și închizi, ia. Foarte tare. Să nu mai stai tu să cauți, unde o fi cazaciocul la mașina asta, cum trebuie să faci, nu. Te duci, punct ochit, punct lovit. Portbagajul mai poți deschide de aici, de la butonul ăsta, sau poți să faci de 2 ori pe cheie și se deschide. Și poate că n-ați observat, poate ați observat, poate n-ați observat, în momentul în care închizi se aprind doar avariile spate, nu cele față, nu cele laterale, doar cele spate, să-ți spună, se deschide portbagajul. Hai să-l deschidem. Dacă îl deschidem, observăm portbagajul. Aici avem protecții să nu zgârii vopseaua, dar mai ai și chiuderul ăsta gros aici care mai protejează vopseaua. Uite un țânțar mort. Așa. Și observăm mochetă de bună calitate și avem așa 93 de centimetri lățime minimă cu 81-82 de centimetri adâncime. Aici un loc, aici un loc, aici o lumină, o priză de 12 volți. Mașina are 3 prize de 12 volți și 4 USB-uri. Ce înseamnă mașina americană? Puncte de ancorare și o podea falsă. La unele versiuni am impresia că la alea care nu au Bose, sistemul de sonorizare Bose, ai roată de rezervă. Asta, având Bose, nu are roată de rezervă, are subwoofer, dar mai are ceva spații de depozitare. Și ne-am pus noi apa, cartofii, chipsurile și multă apă. Nu e kitul de pană, mă. Da, mă, subwooferul nu e aici, am greșit eu, îmi pare rău. Da. Bun, deci ai 637 de litri. Copertina asta se deschide, vedeți, parțial, se pliază. Altele se ridică cu totul, asta se pliază. Evident că poți să o scoți ca la orice mașină, nu e nimic ieșit din comun. Însă, dacă vrei să rabatezi bancheta, da, dai frumos de
aici, dai frumos jos, dar uite, are aici un strap. Ce să faci, mă, cu strapul ăsta? Bun, ideea este că scaunul se rabatează ușor, ai podea plană, toate bune și frumoase. Ai mai multe opțiuni de închidere portbagaj. O de o parte așa. Apropo, butonul ăsta nu are săgeți. Da, odată apeși deschide, odată apeși închide. Hai să vedem butonul ăsta. O oprim. Odată așa. Și odată îl deschide. Deci ăla de sus doar deschide, ăsta și deschide și închide. Evident că ai protecție, să nu îți prindă absolut nimic. Și mai deschidem încă o dată să vă arăt un detaliu foarte șmecher pe care nu l-am văzut, cred că la nicio mașină, la majoritatea mașinilor care au portbagaj electric. Dacă tu dai de ăsta în jos, mașina recunoaște că vrei să închizi portbagajul și preia motorașul. La asta nu. Îl închizi manual. Foarte tare. Deschidem rezervorul, 62 de litri, minimum 95 sau 91 la americani. Îți arată cum să bagi pompa corect, 10% concentrație de etanol și evident nu poți să bagi diesel, deși pe anumite piețe am observat că în Europa există și o versiune 2.0 multijet de la Fiat. Foarte tare. Dacă ai mașina încuiată, nu poți desfaci bușonul. Dacă ai mașina descuiată, încui mașina, aia poți să descui bușonul. Mare atenție la hoți pentru chestia asta. Ca să protejezi genunchii tăi frumoși, mașina asta are airbag la genunchi în caz de accident. Nu știu dacă Rădăcini vinde și motorizarea 2.0 multijet. Are cam 170 de cai putere, dar ce știu sigur este că se vinde Turbo Cadillac. Turbo Cadillac pare numele unui actor de filme porno. Turbo Cadillac. Bun. Ce râde Harry Potter. Înainte de asta, da? Firewall, protecție termică foarte bună, antifonare și un singur amortizor. Multe chedere aici în față și avem instrucțiuni să dea dracu să dați cu jetul pe baterie. Dar nu mai spălați motoarele cu jet, Doamne ferește. Și avem și borna plus de la baterie aici. Borna de minus unde e? Uite aici. Așa, bun. A existat în trecut un motor care se numea LTG, care s-a pus pe Opel Insignia GSI. După aia a apărut alt motor și Opel Insignia GSI l-a primit de la 260 de cai la 230 de cai. Și toată lumea s-a plâns, că vezi tu că 230 de cai, de la OPC-ul de 325 de cai am ajuns la 230 de cai pe GSI, pe mașină sport. Ei bine, asta pentru că motorul ăsta se axează mai mult pe economia de carburant decât pe performanță și cei de la General Motors au recunoscut chestia asta. Se numește LSY și pe lângă LTG a venit cu start-stop, a venit cu turbină twin scroll, injecție directă aveau amândouă, a venit cu dezactivare de cilindri, tot 2 litri și are un răspuns foarte bun. Chiar are un răspuns bun la pedală. Îl ajută și cutia automată cu 9 trepte, cu convertizor de cuplă, făcută în colaborare de către Ford și General Motors, făcută pentru motoarele amplasate transversal, că pentru ale longitudinale au făcut un parteneriat una cu 10 trepte. O știți de pe Mustang, de pe Raptor, de pe mai multe mașinuțe. Puterea, 230 de cai putere. Deci din 2021 de când a apărut motorul ăsta, că înainte a existat unul cu 237 de cai putere la LTG detunat. Dar LSI-ul, 230 de cai putere la 5.000 de rotații pe minut și între 1.500 și 4.000 de ture ai 350 Nm. Mașina asta trage pe o plajă destul de largă. Are cuplu de jos, trage mai bine decât unele mild hybriduri de jos. Când apeși pedala de accelerație, mașina urcă ușor în ture, cutia nu subturează motorul. Știți că vă povestesc eu că sunt anumite mașini care nu sunt rapide pe hârtie, dar sunt rapide în linia dreaptă. Ei bine, asta face 8,3 secunde până la 100 și prinde 210 km pe oră. Consum, zic ei, 9,3, eu am scos un 9,9,9,8, vedem imediat. Dar, asemenea modelelor SsangYong, asta câștigă orice drag race la 20% sau sfert de pedală de accelerație. Dacă tu pui un Audi Q5 de 245 de cai putere și o pui pe asta și accelerați 20%, asta se duce așa. Da? Pentru că livrează puterea altfel. Consumul, cred că tot pe acolo sunt și Audi-ul și asta. Dar cam așa funcționează sistemul ăsta de propulsie și cutia asta și cam așa funcționa și pe Opel Insignia. Că e aceeași platformă, același motor, aceeași cutie. Ăsta este un erou, un real world, ce era să de mână? Real world hero. Ce am uitat să zic este că atunci când ești la ralantii la semafor, turația motorului la ralantii este foarte joasă. 500 de rotații pe minut, doar 500. Începem interiorul cu camerele 360. Hai să vă arăt o chestie. Dacă tu mergi cu spatele, uite,
îți apare triunghiul ăsta și mie îmi vibrează scaunul. La orice notificare de siguranță îți vibrează scaunul. Și mă gândesc că puteau să pună scaunele cu masaj așa, pe vibrația asta, că e foarte bună vibrație. Acum hai să vedem unghiurile. Da. Deci odată așa, odată așa, odată așa și din nou îmi vibrează scaunul, odată așa, odată așa, cu linii sau fără linii și aici față roțile. Foarte multe unghiuri de camere pentru o mașină din clasa asta, foarte bună rezoluția. Și dacă tot suntem la capitolul ăsta, hai să vedem și oglinda din cameră. De asta e oglinda normală și dacă vrei, uite, mai poți vedea aici. Poți să selectezi de aici luminozitatea, poți să selectezi zoom-ul, dar dacă vrei zoom mai mare sau zoom mai mic, apoi dacă vrei să o duci mai sus sau mai jos. Cam astea sunt camerele din mașina asta. Și senzorii de parcare îi vezi în tabloul de bord. Ce nu are mașina asta? Nu are auto hold. Și poți să faci două chestii. 1. Ești în drive, ajungi la semafor, o treci în parc. În momentul în care treci în parc, automat se descuie ușile și te anunță bip, da, că o pui în parc. Și atunci mergi liniștit și dacă ai start-stop-ul pornit, cu ea în parc, start-stop-ul rămâne. Mai poți să mai faci alte chestii. O pui în drive, ajungi la semafor și apeși butonul. Deci nu ai manetă de parcare electrică, ai doar un buton. Ăsta este butonul. Și e foarte simplu de activat, foarte simplu de dezactivat. În momentul în care pleci, se dezactivează, nu e manetă, e foarte ușor și rapid de activat. Poți să rămâi așa la semafor, dar start-stop-ul se va dezactiva și motorul va rămâne pornit. O să mai crească consumul, că o să stăm cu motorul pornit, să arătăm interiorul, însă consumul a fost 9,7, a crescut la 9,8. Deci 9,7 e consumul real pe care am reușit să-l scot cu mașina. Consum mediu, sincer, mers un pic tare, mai tare decât merg eu de obicei. Ei zic 9,3, 9,8 am scos eu. Scaunele sunt surprinzător de confortabile, reglabile electric, încălzite, ventilate și cu masaj. Dacă vrei să selectezi, dacă vrei să reglezi 1. Reglajul lombar, filmează aici, reglajul lombar, te duci pe ecran. Dacă vrei să schimbi la pernuțele laterale, dai în sus, după aia reglezi din butoane și dacă vrei să activezi masajul, dai sus, jos, așa și dai roll și selectezi intensitatea. Masajul este de tip, nu știu, așa, știi? Se umflă pernuțele de sus în jos. E ok, e decent, mai bun decât ceea ce oferă Peugeot, mai slab decât ceea ce oferă Bentley sau Mercedes. Deci, undeva pe acolo. Nu e nici prea, nici foarte, dar măcar ai masaj, decât deloc. Și, na, singura chestie e că are un singur mod. Aia e. În funcție de echipare, poți avea mai multe tipuri de tapiserie, mai deschisă, mai închisă. Noi avem cusăturile astea arămi și avem emblemuța Cadillac aici. Sunt niște scaune bune și îmi place că poți să reglezi pernuțele. Hai să continuăm cu volanul. Volanul care are rădăcini, v-ați prins? Rădăcini Opel, dar nu e chiar Opel. Este de dimensiunea corectă. Ia să vedem. Ar trebui să fie 37 de cm media în industrie, 37 de cm media în industrie. Nu e foarte gros, are decupaje, stai cu mâinile confortabil, foarte ok față de multe volane cu care am mers ultima perioadă. Padeluțe foarte apropiate, exact cum trebuie, nu că ai schimbat foarte des la mașina asta vitezele. Manetele au și ele niște rădăcini și niște fonturi de Opel. Aici activez farurile automate, faza lungă automată și aici e un buton care nu face nimic. E doar în oglindă ca să ai manete în oglindă. Se reglează electric, mai simplu așa, să arăt cu memoria de la scaun. Da, doar că nu ai un țâmburuș de care să tragi atunci când îl reglezi. Ai 4 butonașe și e foarte greu cumva să... Uite, acum dai în jos, dar eu vreau să dau înspre bord. Acum dau în sus și acum dau înspre volan. E cumva pus aiurea așa și acum în exterior. Te înveți până la urmă cu ele, cam așa arată, dar e un pic frustrant până înveți. Dar volanul și poziția la volan, foarte ok. E poziția aia de cruiser american. Este momentul să testăm materialele, ceea ce înseamnă că trebuie să intre în scenă Nelu Ciocănelu. Hai să vedem. Materiale moi,
materiale moi. Apropo, pentru cine mă mai întreabă, eu nu dau tare, eu îmi dau mai tare în cap decât pe mașină, da? Doar că se aude dacă e material tare sau moale. Vezi? Aici este tare îmbrăcat în ceva piele. Aici este tare, aici este moale, aici este tare îmbrăcat în piele. Aici este tare, aici este moale și pe uși v-am arătat și cam atât. Unde mai trebuia să mai arăt? Da, imitația asta de fibră de carbon, nu o să dăm în ea, pentru că asta se poate zgâria. Dar ia fiți atenți aici. Ce nu are mașina asta deloc în ea? Hai, 3, 2, 1, spuneți în comentarii, nu are piano black. Nu are deloc piano black. Bă, cât de revigorant e să ai o mașină fără piano black. Bine, aici un pic. Dar asta nu e piano black, negru lucios. Și apropo de materiale, la suporturile de pahare, tot peretele este cauciucat, nu doar baza. Și aici, în spatele schimbătorului, de obicei e plastic ieftin. E plastic mai dur, dar e un pic moale, se simte de calitate. Bravo! Ok, și schimbătorul e un pic cam gros, dar despre asta la partea de ergonomie. Tot despre la materiale, aici avem totul capitonat. Plafon negru, da, materialele sunt bune, chiar sunt bune. Spații de depozitare. Aici avem un buzunar, buzunarul ăsta l-ați văzut. Aici, uite, și la șofer și la pasager avem un loc pentru Nelu, ciocănelul. Aici avem un spațiu de depozitare pentru un telefon mai mic. Nu știu dacă intră și Realme-ul, care e dita mai răgaia. Nu intră. Spațiu, da? Două suporturi de pahare, unul mai adânc ca celălalt. O cotieră care, uitați cum se apasă. Ia, vedeți? Cum se apasă, foarte rară configurația asta. Un spațiu de depozitare aici, o tăviță, care ascunde o cotieră capitonată cu o priză de 12V și, că tot suntem la capitolul spații de depozitare, arătăm și wireless charging-ul care se pune aici. Sau mai există o chestie foarte mișto, ia fiți atenți aici, da? Avem trepte pentru telefon, dacă vrei să-l ții mai sus sau mai jos. Pui despărțitorul ăsta aici și stă telefonul așa, sau mai pe aici. Bravo, bă, Cadi, bravo! Torpedou care se închide cu cheia, torpedou capitonat, amortizat, iluminat. Și aici avem un suport de ochelari, da, foarte bun, și ăsta este capitonat. În afară de buzunarele laterale, cam totul este capitonat la mașina asta. Ergonomie. Aici am vorbit, totul ok. Frâna de parcare electrică la buton și aici avem butoanele pentru luminositatea tabloului de bord și head-up display. Este ok, acolo m-aș aștepta să fie. Butonul de start, ca să oprești motorul trebuie să ții apăsat, da? Și ia să vă arăt treapta aia intermediară. Uite, vezi, ăsta nu e nici contact, Start Vehicle to View Application, nu e nici contact, nu e nici accesoriu, undeva la mijloc. Îl pornim mai încolo, aici, nu, stai că trebuie să pornim pentru climatizare. Vezi? Pe modul ăsta intermediar nu pornește nici climatizarea. On-off, auto, butoane, foarte frumos, AC, recirculare, sync, dezaburire și spate. Și aici avem scaune încălzite și scaune ventilate. Problema este că la alte mașini ai beculețe de altă culoare, ca să știi care e care. Aici trebuie să, asta o fi încălzire, ventilație și vedeți că pare că am avea încălzire în tetieră, dar nu e încălzire în tetieră, e încălzire în șezut și în spătar. Butonul de parcare automată, frână de parcare, senzori de parcare, avarii, lane Keep Assist, aici lipsește ceva, nu știu dacă mai există un buton în plus aici care ar fi trebuit să fie și din nou scaune. Da, USB-A, USB-C, ambele pentru Apple CarPlay și Android Auto cu fir foarte bine. Da, și una și alta cu fir, nu mă interesează Apple CarPlay wireless. Aici avem SD cardul pentru navigație, priză de 12V, am spus 4 USB-uri, 3 prize de 12, suporturile v-am arătat, SP-off, start-stop, modurile de rulare. Aici controllerul pentru sistemul de infotainment, melodie Next, mut, volum, da, rotița ca la, o să arătăm mai târziu, ca la BMW-uri, navigație, media, back, telefon. Aici v-am arătat, nu mai trebuie să vă mai arătăm nimic. Butoanele pentru trapa, hai să arătăm trapa la capitolul ergonomie. Avem dita mai trapăloiul, avem un plafon panoramic cu tot cu trapă. Majoritatea mașinilor fie trapă, fie plafon panoramic. Ăsta are și plafon panoramic, are și dita mai trăpăloiul și are și copertină, uite, ia să vedem. Aia nu poți să le apeși pe amândouă în același timp, ce tare. Îi ia contactul unei aia. Și acum dacă vrei să pui, spui dacă poți să rămâi cu... A, nu vrea. Aha, dacă îi dai, trebuie să aștepți să se închidă ca să meargă, da? Lumină SOS, lumină, da, apeși pe ele, lumină cu LED. Una bucată parasolar cu lumină și observăm cât de fin se aprinde. Vezi?
foarte tare și în momentul în care o desfaci de aici, fii atent aici, n-am mai văzut în viața mea, da? Un parasolar extensibil și atunci când îl extinzi să rămână lumina pornită. Asta, dacă vine cerșetorul să dai și mie un leu, tu îi faci așa, ia uite, îi dai și lumină să se vadă el în oglindă. Oglinda, pam, pam, v-am arătat-o, foarte ergonomic și ea pusă, rezoluția este bună. Asta dacă nu vrei să-ți vezi soacra înăuntru. Cam așa cu ergonomia. Nu doar că are fast charging pe USB, are fast charging și pe wireless charger, 15W. Bă, dă-o naiba. Acesta este head-up display-ul, evident poți să-l muți sau poți să schimbi informația de pe el. Da, mie îmi place așa. Acesta este tabloul de bord. Hai să vedem ce informații avem. Avem așa. Trip 1, de fapt întâi viteza, dar e și viteza aici, știi? Trip 1, trip 2, range, oil life, presiunea în anvelope, air filter, sănătatea filtrului de aer, consumul de la ultima călătorie, viteza medie, timer dacă vrei așa ceva, semnele de circulație, following distance, sistemele de asistență, voltajul la baterie, temperatura apei, temperatura uleiului, engine boost-ul, are soft limiter la 4000 și nu țintă turbina, îi taie turbina, temperatura uleiului în cutie, blank page și info page options și poți să selectezi tu ce să vezi și ce nu. Și poți să selectezi să vezi blank page sau nu. Care-i scopul? Adică nu știu, cine a fost inginerul de s-a gândit la chestia asta? Apropo, revenim, scurtă revenire la volan, am uitat să zic o chestie. Ăsta e butonul de Next Song, da? Ăsta e butonul de Next Song. Doamne cât de prost e pus, da? Deci ergonomia volanului e relativ bună, volanul încălzit aici, doar că aici, da? Aici e Next Song, prost pus. Revenim la tabloul de bord. Și apoi media, navigație, phone și settings. Units, info page options, da? Exact ce văzurăm mai devreme, m-am pus încă o dată. Display, da, fuel range, whatever. Speed warning, head-up display, display sign, adjust rotation dacă vrei să-l rotești, software information, open source software, whatever. Da? Deci cam asta este tabloul de bord. Are foarte multe informații, mie îmi place. Și mai avem și modurile de rulare, Tour, All-Wheel Drive, Sport și Off-Road. Pe Tour mergi doar cu tracțiune față. Acesta este sistemul de infotainment 8 inch. La faceliftul din 2024 vom primi și tablou de bord digital, vom primi și un ecran mai mare pentru sistemul de infotainment, vor fi unite ca la Mercedes S-Class. Acum, avem buton de home aici, avem buton de home aici. Însă, ia fiți atenți aici. Uitați-vă cât de simplu este când ești la volan să dai pe home. Ca la păcănele. E de specială. Bam! Bam! Eu nu dau tare. Încă nu vă imaginați că dau, uite, așa se dă tare. Da? Nu, eu dau așa, doar ating. Pac, pac, exact ca la păcănele. Ca să mergi în Vegas cu mașina. Asta e foarte tare. Dar e foarte util. Și uite cât de repede răspunde ecranul. Asta e foarte tare. Ok, hai să revenim, să nu ne mai prostim. Scurtătură pentru climatizare. Da, dacă vrei poți să te duci tu în climatizare de la alt buton. Avem și ionizator, toate scurtăturile pentru climatizare, navigație, nu ne interesează, telefon, te duce în Apple CarPlay, apoi media, te duce în meniul ăsta. Dacă vrei egalizatorul, îl ai aici. Dăm la home, mai dăm o specială. Navigație, deci ai widgeturi care te duc în aplicații. Și aici avem aplicațiile audio, telefon, navigation, settings. Și aici e toate setările. System, aplicații, Apple CarPlay and Auto, climatizare, navigație. Apoi, setările pentru vehicul, tot ce înseamnă climatizare, tot ce înseamnă sisteme de asistență, tot ce înseamnă remote mirror folding, da? Să se rabateze oglinzile sau power door locks, da? Tot, remote door unlock start, chestii de genul ăsta, ce să faci din cheie, passive door lock și așa mai departe. Modul valet, da, să pui pinul, sitting position, sit entry memory, sit exit memory și așa mai departe. Dar toate astea le găsiți la vehicul și nu găsești setări inutile pe aici, găsești doar setări utile. Mai dăm o specială. Apple CarPlay, Android Auto, climatizarea, camerele vi le-am arătat, mai dăm o specială. Tot felul de scurtături, de widgeturi, peste tot, e foarte ușor de umblat și răspunde foarte repede și foarte bine sistemul ăsta, chiar dacă nu are un ecran foarte mare, este de 8 inch și are rezoluție de 768p, un iPhone SE din ăsta are 750p, deci este o rezoluție mai mare decât HD Ready. Ne ducem la Apple CarPlay, observăm aici, da, cât de ușor merge Apple CarPlay, Android Auto. Apropo, la acest ecran, dacă tu ești în mers și vrei să ai susținere, ca să nu apeși așa de nebun, să apeși așa, ai susținere pentru podul palmei aici și umbli așa, da.
e foarte ok. Probabil de asta l-au făcut la unghi. La Facelift o să fie drept, în rest merge bine, culorile sunt bune. Sistemul de sonorizare Bose se aude foarte bine. Are bas, se aude basul de la melodiile rap, e clar că e făcut pentru americani. Sistemele Bose puse pe mașinile europene nu au atât bas cât au ăsta. Evident, fiecare producător lucrează cu furnizorul de sisteme de sonorizare. Da, dar asta se vede că e mașina americană, adică rupe 50 Cent în asta. Am ajuns în spate. Știți de ce vinde Cadillac mai multe XT4-uri în China decât vinde în America? Pentru că au făcut locul la picioare să fie bogat cum vor chinezii. Dar vinde cam de 3 ori mai multe XT4-uri în China decât în America. Geamurile coboară de tot. Avem mâner, avem cârlig, avem mâner și la șofer. Am uitat să zic că avem și centuri de siguranță reglabile pe înălțime. Avem plasa aici și bancheta este destul de ergonomică, îmi place, cu toate că ăsta e destul de drept, dar este ok din punctul ăsta de vedere. Avem ISOFIX, da, 2 scaune ISOFIX și avem cu căpăcele din astea pe care nu le poți pierde. În față nu avem ISOFIX-uri, că la asta aveam să mă uit. Avem o cotieră care nu e amortizată cumva. Nu am mai văzut cu cotieră să cadă așa, la nicio mașină. 2 suporturi de pahare cu bază cauciucată, de fapt nu doar bază, ci tot peretele este cauciucat și poți să-l scoți ca să poți să-l cureți dacă vrei. Și asta nu o să mai vezi. E făcut în Mexic. Tare asta. Spuneți asta lui Trump să vedeți după aia. Da? Nu avem climatizare în spate, dar avem guri de ventilație, avem scaune încălzite, un USB-C și un USB-A pentru device-urile copiilor. Aici, tunelul ăsta central nu e nici prea lat, nu e nici prea înalt, însă, dacă observăm, nu e foarte mult spațiu în zona asta. Deci dacă vrei să stai, am dat peste cameră, poți să stai. Nu foarte crăcănat, dar ți se pare că gura asta de ventilație e prea aproape de, înțelegi? De zona sensibilă, de zona de copii, știi? Și s-ar putea să răcească. Cam atât despre locul spate al lui Cadillac XT4. Stai bine, eu aș putea să merg la drum lung fără nicio problemă în asta. Hai să vedem cum merge mașchinița. Uite ce răspuns bun are la pedală. Plecăm pe tur. Uite, accelerăm foarte ușor, foarte ușor, gen 20%, se duce în 3000. Dacă accelerezi un pic mai tare, uite ce se duce, 3000, 3000 jumate, 4000 și nu e blană sau ceva, nu accelerezi tare. Dar hai să revenim la oile noastre. Vizibilitatea bună, chiar și în spate 3 sferturi, montantul ce e un pic gros, poziția la volan bună, înaltă, oglinda aia se vede bine, dar v-am spus eu, trebuie să vă obișnuiți un pic cu focusul, nu cu Fordul, cu focusul ochilor. Aici avem camera care e bună și noaptea, fază lungă adaptivă, a pornit, merge foarte bine faza lungă adaptivă, n-am nicio problemă, chiar dacă nu e Matrix, 62,3 decibel pe decibel metru la 80 la oră pe traseul meu de test. Și poziția la volan bună, americanească, poți să conduci așa, poți să conduci așa, ergonomică poziția, mi-a plăcut, decentă mașinuță. Și acum hai să vedem motorașul. Deci suntem în drive, ia. A retrogradat vreo 2 trepte și s-a dus. Deci trage, mașina prinde viteză, reprizele sunt bune. V-am spus, e mașină rapidă în lumea reală. Apoi mergem pe la vreo, hai mai schimbă o treaptă, dă-mă mie și ceva. Uite, îți lasă un pic, știi? Te lasă un pic să mergi cu ea turată dacă ai accelerat-o puțin. Acum hai la 2000, kickdown. A răspuns rapid, răspunde mai bine ca multe trepte, ca multe cutii, scuze. În 6000, de la 6000 schimbă. Se aude frumușel, urcă frumușel. Ăsta e pe modul tur. Avem mod 4-wheel drive care e un tur, doar că transmite cuplu către spate când ai nevoie. Și avem și mod sport. Ia să vedem. Pe sport, da? Pe sport, sportul e all-wheel drive. Da? Sportul e all-wheel drive. Răspunsul e un pic mai bun. Durează mai bine. Și pe kickdown, bine, nu era nevoie de kickdown, că eram în 4000 de ture. Dar ideea e că modul tur e ca modul sport la alte mașini. Și modul sport, ia, am frânat și am virat. Pedala de frână, că tot am pus o frână mai, hop, cum suntem pe sport, pedala de frână, da? Cam ca la Lotus Emira. Nu ai initial bite-ul ăla ca să nu bruschezi oamenii. Hop.
Hop, și e un pic cauciucat, așa, e un pic springy pedala de frână, dar îți faci treaba cu ea. Altă chestie. Răspunsul la pedală e atât de bun. La alte mașini, dacă faci așa, pe pedala de accelerație, nu se întâmplă nimic. La asta, vezi? Atât de bun e răspunsul la pedală, că la alte mașini faci așa, nu se întâmplă nimic. La asta, imediat răspunde. Răspunde aproape ca o mașină electrică, ceea ce este fenomenal din punctul ăsta de vedere. Bun, poți să treci cutia pe manual, să schimbi din padele. Hai să schimbăm din padele. Ba, nu știi ce? O lăsăm pe manual, dar mergem să vedem cum e pe un drum virajat. Pe aia vă spun aici despre suspensii. Ia. Stă bine, direcția e rapidă, are ruliu, are tangaj, e suspensia moale. Chiar dacă pe sport mai simți un pic ceva. Dar pentru un crossover din ăsta, un luxobarj american, e decent. Mai mult decât decent. Mai mult. Sigură. Da, stabilă pe frânare, stabilă pe viraje. Nu, e mai mult decât decent. Ia, pe frânare mi-a căzut doza din suportul de umbrelă. Red Bull sponsorizați-ne. Continuăm. Ia, una. Chiar e cea mai rapidă. Vom treptele destul de apropiate, fii atent, că e CVT-ul. Când ai 9 trepte apropiate, tare, te distrezi cu ele. Ce-i drept. Schimbi 6 trepte, ajungi la 80. Bun. Da, deci are un pic de pitch and roll, cum zic americanii, dar n-ai ce să... Se simte cam cum se simțea Lincoln-ul ăla. Direcția rapidă, nu foarte comunicativă, mai spre deloc. Asistare electrică, evident. Hai, te descurci. Te descurci. Evident, mașina va subvira, dar nu vrei tu să o duci în... Bă, nu prea subvirează, dar spre surprinderea mea, la cum am intrat în curba aia. Vezi tu, până să ajungi în punctul ăla de subvirare, că mașina subvirează, are limite de aderență foarte mari, dar până să ajungi tu în punctul ăla de subvirare, te saturi de tangaj și de ruliu. Asta pentru că suspensia este confortabilă. De asta. E făcută pentru confort. Ea poate, dar e făcută pentru confort. Ia să vedem. Dăm. Ok. Suspensia de regulă amortizează bine, e confortabilă și de regulă amortizează silențios. Există rare cazuri, când anumite diferențe de nivel abrupte, gen de 90 de grade, îi mai pun probleme și mai simți oscilații în caroserie. Dar trebuie să mergi cu viteză foarte mare sau măricică, stai că stai pe manual. Știi CVT-ul. Schimbă decent, dar nu e cea mai rapidă cutie. Trebuie să mergi repede pe astfel de denivelări ca să simți chestia asta, că în general mașina amortizează bine. Suspensia asta adaptivă, odată la 2 milisecunde, citește asfaltul și reglează suspensia în concordanță. Dar dacă nu o prinzi în momentele alea, da? Prinzi o denivelare și mai simți chestii de genul ăsta. De ce merită menționată chestia asta? Pentru că suspensia e atât de moale și atât de confortabilă în mod normal, încât uite, acum suntem pe tur, pe modul normal și e foarte rapidă. Pentru că suspensia e atât de confortabilă încât te miră că uneori se întâmplă chestia asta. Da, dar asta e o mașină făcută pentru confort. Nimic, nu e făcută pentru altceva. E făcută pentru confort. Și vreau să vă spun de ce atât Lincoln-ul cât și asta răspund atât de bine la pedală. Motivul este simplu, se numește on-ramp. Ce este un on-ramp? Este intrarea pe autostradă la americani. Americanii au nebunia asta. Că, bă, în momentul în care intru pe autostradă, pe on-ramp, să ajung la 70 miles an hour, 112, cât au ei viteza legală, repede, ca să nu-i încurci pe aia care vin din spate, pentru că toți americanii sunt niște frustrați nervoși și dacă intri pe autostradă încet, atunci îi deranjezi pe aia, te claxonează, știi, ai road rage și după aia îi vezi la știri. Ei, și din cauza asta, tu mergi, nu știu, cu 40, 50, da? Și acum am înțeles care e treaba cu on-ramp-urile astea, că ce mai mergi cu câteva mașini electrice. Ei, mergi cu, uite, intri la 60 pe autostradă și după aia te să accelerezi tare. Chiar dacă tu nu-i dai blană, tu trebuie să ajungi repede la
12 km la oră, astfel încât să nu-i deranjezi pe alții. De asta, toate mașinile sau majoritatea mașinilor americane trebuie să aibă răspuns foarte bun la pedal. On-ramp, baby, on-ramp! Avem o mașină americană, ceea ce înseamnă că avem o mașină speriată, ceea ce înseamnă că dacă punem tempomatul, da, cu lane keep assist, n-are lane centering, nu are super cruise-ul ăla lui Cadillac în care mapează, în care practic ai o hartă integrată, mașina știe pe ce autostradă e și ține foarte bine banda. Nu avem super cruise-ul, avem un tempomat adaptiv, normal, cu lane keep assist, da? Ceea ce înseamnă că, ce tare, mă pusei la viteza legală, era poliția, va chiar mai mică decât viteza legală. Uite, două mașini de poliție. Salut, radar, salut. Scot fum ca Loganul de mai. Așa, continuăm. Chiar dacă ești pe pilot, chiar dacă nu ești pe pilot, mașina îți spune să pui mâna pe volan. Și e foarte mișto. Hai să vedem. Cu lane keep assist cu tot, ce se întâmplă? Uite, îmi vibrează partea din dreapta a scaunului să mă atenționeze și lane keep assist-ul e foarte lean la mașina asta. Foarte, foarte lean. Uite, vezi? În sensul că te trece pe bandă fără să facă ping-pong între benzi. Hold steering wheel, nu știu ce. Uite, acum nu înțeleg de ce nu mai îmi zice să... Da. Practic, cred că se dezactivează după un timp. Nu e foarte invaziv sistemul ăsta. Există și Super Cruise cu menținere de bandă și mai departe pe anumite modele de Cadillac. Dar ăsta e un sistem foarte user-friendly. Chiar dacă e speriat și chiar dacă nu ești pe pilot automat, mașina tot îți spune, știi, să pui mâna pe volan, ceea ce e un lucru foarte ok. Dar volanul este rezistiv, nu e capacitiv și aici se termină episodul nostru cu Cadillac. Nu uitați că avem două giveaway-uri, grupul de Telegram cu abonații în descriere, nu uitați să comentați și ca de obicei vă mulțumesc că vă uitați la clipurile mele, știu că ăsta este lung, Bogdan încearcă să-l facă de sub o oră, noroc baby, sănătate. Harry Potter la cameră, eu am fost Luci Popa, vă mulțumesc că vă uitați încă o dată la mine. Bogdan, a fost ziua lui, hai să zicem în comentarii cine stă până aici. La mulți ani Bogdan, a fost ziua lui, acum e mahmurie, muci făcut, a băut, s-a distrat, dar merită și el. Norocel! Gata. Mașini cu Luci Popa se încheie.